Bună seara și bine v-am găsit la o nouă ediție a buletinului de fake news, a noua. De când ne-am văzut prima oară până astăzi, am vorbit despre manipulare, propagandă, știri fabricate în totalitate sau despre titlurile de articole care nu au nicio legătură cu conținutul, adică celebrele senzațional, unic, de nedescris. Am mai vorbit și despre context greșit. Am încercat să acoperim cam fiecare specie de fake news, așa cum am numit-o noi. A venit vremea astăzi să discutăm despre știrile la mișto și să dezbatem dacă satira românească e o formă de fake news sau, din contră, e o bună metodă de luptă împotriva fake news-urilor, pentru că, da, există și această teorie. Și pentru asta stăm în seara asta de vorbă cu Ovidiu Ieftene de la Times New Roman, cu Elena Salut! Calistru, care este alături de noi ca să ne dea sfatul specialistului și mai târziu, peste ceva vreme, o să îl avem și pe Dragoș Pătraru aici. Bună seara, Ovidiu! Salut! Faceți fake news sau nu la Times New Roman? Hai, noi facem ceea ce, adică, cred că e destul de vizibil. Site-ul Times Roman era o parodie a unui site de știri, a unui ziar, nu? O parodie, asta ar fi. Și noi suntem la fel de jurnaliști cât e Tony Grecu, Reporter TV. Deci, dacă când se ducea Tony Grecu la Diverti și făcea interviu cu toți oamenii și reportajele alea, nu erau reale, dar, mă rog, era o glumă. Și la fel și noi, numai că la noi este destul de explicit că suntem un site de umor Da. voluntar. Sau asta are, Există. asta e intenția noastră, nu ne iese tot timpul, dar asta e. Bun, nu vă iese. Sunt situații în care oamenii vă iau în serios? Da, asta pentru că nu sunt foarte atenți și de obicei se întâmplă nu când intră direct pe site-ul nostru, ci când știrile noastre sunt preluate fără context și puse pe alte site-uri cu ideea, zice, domne, mai scoatem și noi un click. Mai scoatem un click în plus, un click în plus pe banner, 2 dolari. Asta e treaba asta. În general, cine intră pe site e destul de explicit că este un site ăsta, că te uiți și la celelalte știri care sunt în preajmă și nu poate să fie real ce scriem. O să rog pe Cosmin să ne pregătească deja primele două articole pe care le-am găsit pe site-uri serioase, să le spunem, da? De site-uri de știri clasice, în care erau tratate subiecte la bășcălie, da? Și care, Așa. prima senzație, primul impuls pe care l-ai în momentul în care ajungi în prezența lor este că acele știri sunt într-adevăr adevărate. Da? Poate cineva mai puțin experimentat, cineva care nu știe. Uite, de exemplu, titlul ăsta: Bill Gates e disperat. Unele creiere sunt atât de mici încât nu încap microcipurile în ele. Este într-un ziar Da. serios, ziarul de Iași. La Da, prima asta vedere, este o oricum. rubrică la ziarul de Iași. Să mă uit. Da, e rubrica pătrățelul Este. roșu. Trebuie să te uiți un pic acolo ca să vezi că este așa. Este. Cipieșean e un tip care a scris pe la Cațavenci la un moment dat și acum, nu, când Academia Cațavencu era un singur ziar și acum a rămas, probabil s-a retras la Iași ca să facă de-astea. Pentru că par Bun, ușor de făcut. plus România Liberă, în care găsim știrea despre fostul patron al Hexifarma, care ar fi fost descoperit de un buzoian în Machu Picchu. Da, Da, asta este ți-am o zis, asta știre este o preluată de chestie. Academia Da. Cațavencu, pusă, Da. mie mi-a apărut în feed-ul de la Facebook, eu am dat click să văd ce s-a întâmplat totuși, da? Ce e acolo? Da, Era păi clar asta a că e fost și ceva. intenția știrii. Asta a fost și intenția știrii. Oamenii știau exact ce fac, au dat o știre falsă în mod intenționat ca să obțină click-uri. Uite, te-au prins pe tine, ai dat un click. Și fără să menționeze contextul, că asta e ideea, nu menționează contextul. Pe Times Roma, dacă te uiți exact în frontispiciu site-ului, e scris destul de explicit că nu este un ziar serios. Adică mai mult de... Distinția asta se face și la presa mai mare. În Statele Unite există site-uri speciale, da? The Onion, care se ocupă doar de satiră, Da. și există și ziarele mari, exact cum este la ziarul de Iași, rubrici dedicate Da, New satirei. York are o rubrică de genul ăsta, am New impresia. Yorker, exact. Există o cultură acolo, oamenii știu lucrul ăsta, pentru că noi. Nu, poate nu noi, dar o altă categorie de oameni nu are această cultură. Cum ar trebui oamenii învățați? Dom'le, acela nu este un site de știri reale. Este făcut ca să râzi.
Păi, ca să te distrezi, ca să te scoate. primii oameni pe care ar trebui să-i educăm sunt ziariștii, pentru că ei sunt cei mai mari furnizori de știri false cu intenție. Și asta e o discuție care poți să o porți cu cei de la România Liberă, de ce au făcut, de exemplu, gestul ăsta. Eu știu de ce, adică asta este impresia mea destul de clar că au făcut de asta, ca să obțină un click. Au făcut-o intenționat, atâta valoare pun ei pe credibilitatea ziarului și cred că lucrurile astea n-au nicio consecință pe termen lung. În realitate au o consecință pe termen lung, pentru că vedem acum în ce situație trăim, că nimeni nu mai are încredere de ce spune presa. Pentru că, de-a lungul timpului, au tot făcut gesturi de astea și au tot ascuns asta pentru că au obținut niște click-uri. E, acum o să mai obțină niște click-uri și nu știu dacă o să obțină suficient bani ca să trăiască în continuare. Bine, la un moment dat Educația m-am trebuie gândit să o să. faci la ziariști. Deci, mari furnizori și mari sunt oamenii care știu exact ceea ce fac. Nu cei care o fac din greșeală sau așa, sau e unul care nu e atent, citește în intersecție, că stă la semafor, citește o chestie de asta și o prinde, ci cei care sunt furnizorii principali. Și în cazul de față, furnizorii principali sunt mass media. Mass media în România are o tendință gravă de a minți, minte în mod constant, fără niciun fel de consecință și nu. Asta e, ajungem aici. Știi că, de Bun. exemplu, uite, Guvernul României tocmai a anunțat că toate entitățile de presă ale României dau știri false. Asta s-a întâmplat când a început pandemia, știi? Când a început Da. pandemia, au făcut site-ul la știri oficiale și au zis aici sunt informații Da. oficiale, ca să nu Da, lasă așa informații este. false. Și zic, ok, dar statul român are Agerpres, are Rador, are Radio România Actualități, are TVR1, are, mă rog, Televiziunea Națională, toate astea, o grămadă de redacții locale. Și tu spui că știrile oficiale se află pe un alt site, ceea ce înseamnă că toate entitățile de media ale statului român prezintă știri false. Asta a făcut, cu asta a început pandemia. Bun, în Aproape același timp există 20% din piața oficial. media din România dă știri false conform guvernului. Bun, în același timp există oficial care fac fake news, care dau informații greșite, care e același lucru până la urmă. Dar noi suntem cititorii, suntem oamenii de pe stradă care încercăm să ne găsim informația corectă, da? Și am Domnul plecat din Braidar a situația fost asta. prins în mod repetat cu minciuni. A fost Da. prins cu minciuni în mod repetat, după care apare la televizor și spune, domnule, lumea nu mă crede când le spun că asta e reală. Păi da, dar nu te crede, doctore Watson, pentru că până acum toate indiciile arată că tu ești la care minte. Ai fost prins cu minciuna, niciodată n-a recunoscut și a fost prins. Nu știu, Libertatea l-a prins cu o chestie pe față, cum s-a implicat într-o licitație. Cu înregistrare, cu tot acâmul. Nu, nu a fost. Cu colectivul la fel. Domne, vezi că ai fost acolo. Nu, n-am fost, nu. E, nu, asta e. Ce să facem? Bun. Elena, e satira fake news? Cu siguranță nu e, dar asta e o perspectivă foarte interesantă apropo de cât de neatenți sunt oamenii și cât de responsabili sau irresponsabili sunt politicienii sau ziariștii. Pentru că, în opinia mea, simplu fapt că îi anunți pe oameni, hei, aici se glumește, se poate să fie primul indiciu că ești responsabil ca jurnalist. Și totuși, foarte puțini oameni ajung să chiar pună de foarte simplă. Dincolo de asta, satira, în opinia mea, face ceva absolut necesar, pentru că, într-un final, ajunge de foarte multe ori, chiar înainte de a veni, nu știu, fact-checkerii sau oficialii sau oamenii care ajung să analizeze știrile, ajung să pună deja niște cutiuțe foarte bine delimitate ce se poate inventa pe marginea unei știri și în felul ăsta, în opinia mea cel puțin, ajung să conțină, să gestioneze niște știri false sau măcar niște conspirații înainte ca acestea să apară prin simplu fapt că le tratează respectivele lucruri cu umor. Deci nu în niciun caz le-aș pune în categoria știri false, deși ceea ce au în comun cu o manipulare este intenția cu care sunt, faptul că ele în mod intenționat ajung să păcălească cititorul. Diferența e la Bun. care este Și nu, și intenția? nu Este o numai intenție cititorul. Și nu rea numai, sau nu una numai bună? cititorul, pentru că cei de la Times New Roman, l-am întrebat pe Ovidiu înainte de emisiune dacă o primesc drept la replică. Și mi-a spus că nu primiți drept la replică. N-ați primit niciunul de când existați. Până acum n-a venit nimeni să zică. Deci,
Primim în principiu drept la replică, dar este aberant să faci așa ceva. Adică lumea mai ar încerca, dar cum să neg o chestie pe care eu am anunțat-o din prima că este o minciună? Adică este dar măcar total niște bizar. Precizări. Să vină cineva cu niște precizări mai detaliate. Au fost diverse entități care au cerut precizări, dar nu au mers mai departe pentru că nu avea unde să meargă. Ești într-un punct mort. Dacă vin și anunț, uite, îți spun o minciună, afară plouă și te uiți afară că nu plouă, nu poți să vii să-ți dai drept la replică pe chestia asta, că am spus de la început că este o minciună. Bun, cu toate astea... Am avut probleme, da. Ați avut probleme, ați fost dați în judecată și nu de oricine, ci de o întreagă suită de doamne ale PSD-ului. În ce stadiu e procesul? Aia e o chestie care se poate verifica la tribunal sau pe unde este procesul. Eu sunt curios, adică eu chiar sunt fascinat, vreau să văd dacă justiția română poate pretinde, ce va decide justiția română în domeniul ăsta, că ar fi un caz super interesant. Asta înseamnă că dacă vrei să declari război în România, e suficient să-l înjuri pe șeful statului un pic și ăla se enervează și îți declară război. De aia când ești în vârful unei piramide a puterii, tu nu trebuie să fii un pic imun la niște chestii. N-au renunțat la proces. Nu știu. Sunt niște avocați care se ocupă de treaba asta. Eu nu știu care e situația cu procesul. Din când în când mă anunță și pe mine care e situația, dar nu mă pronunț pe o chestie legală, că nu mă pricep. E doar o chestie de foarte interesant. Cred că sunt într-un caz unic în lume în care se dea în judecată prim-ministrul țării și cu ministrul de interne. Deci n-am întâlnit așa ceva. Nu cred, abia aștept să sper că se termină. Că dacă nu se termină, cred că ne facem de cacao pe toată planeta. Nu știu. În calitate de om fără umor, poți să vă zic onoare la poți cred. Înainte de a vota în judecată, s-a încercat o negociere, să zic? Mi se pare fascinat totuși. Oamenii abonesc că s-au simțit jigniți de anumite cuvinte, puneri în context, glume mai puțin. Uite, fiten, sau... Da, South Park a avut un episod în care spunea că România este curul planetei. Și slavă Domnului că n-am avut prim-ministru atunci pe așa ceva, că dădeam, declaram război Americii, nu? Sau îi reclamam la Curtea Internațională de la Haga sau ceva. Ceea ce mi se pare foarte bizar în toată povestea asta e că există o poliție politică în România, poliția Consiliul Național pentru Combaterea Discriminării. Este un nume imaginar pentru că nu se ocupă cu combaterea discriminării, care m-a amendat. Bine, nici amenda aia nu știu, e contestată, e pe undeva, habar n-am. Se ocupă niște avocați, dar mi se pare foarte interesant că o entitate a statului a decis să mă amendeze pentru, a decis, bine, nici măcar nu eram băgat în treaba aia, dar nu contează. M-a amendat total ilegal, dar chipă-ți în situație similară în Statele Unite, zice John Oliver ceva de Trump și o instituție a statului îl amendează pe John Oliver pentru ce a zis de Trump. Noi în situația asta suntem, avem o poliție politică și mi se pare foarte bizar că absolut nimeni nu comentează nimic. Dom'le, vedeți că este o instituție a statului care te amendează pentru ce vorbești. Este absolut ireal așa ceva. Aveți... O să ajungem la un newspeak în 1984. Zice, cuvintele astea nu au voie să existe în limba română. Ați înțeles? Aia face. Aia nu se ocupă de discriminare. Discriminarea e cu totul altceva. E o altă problemă. Bun. Aveți... vreo limită pe care vă impuneți voi? Nu știu, în relația cu cititorul, evident. Nu vă luați de copii. Limita este niciodată copii. Trebuie să fie adulți, că ăsta este un joc de adulți. Ok? Dacă un copil face prostie, nu ignorăm aia pentru că nu. Da, eu mă refeream strict legat de fake news. Nu știu, este un subiect foarte sensibil pe care dacă l-ați tratat într-un anumit fel ar crea, nu știu, un anumit sentiment unor persoane. Da, asta este o linie care tot timpul se schimbă. Pot să dau exemplu cu Radu Beligan. Acum vreo 7-8 ani, ceva de genul ăsta, am scris un articol. Pe atunci Radu Beligan era un sfânt, circula pe pământ și unde atingea cu mâna creștea iarbă. Și era atât de pupat în cur că omul nu se putea așeza pe scaun ca alunecat de la zeamă. Și am scris o chestie de genul, zic, domne, că Google își schimbă, știi cum își tot schimbă aia, ca să-l omageze 100 de ani de la nașterea lui Radu Beligan. Și atunci a fost o isterie, o grămadă de oameni comentau pe Facebook că nu vă rușine, că nu-l respectați pe ăsta, că nu știu ce. Dar după un timp,
lumea a început să se distreze mai mult pe tema asta, că totuși omul era super în vârstă și asta era singura glumă, că omul e super vechi pe pământ. După care omul s-a dus și la și felicitat pe Victor Ponta și a zis că de genul ăsta de oameni avem nevoie, când a făcut-o la congresul pe stadion acolo. Și atunci lumea s-a mai supărat. Dar asta a crescut în timp. Știi? Era o chestie cu care nu se glumea cu oameni foarte în vârstă, acum se glumește. E ok. Se mai schimbă mentalitatea. Da, limitele ușor, se schimbă, dar asta trebuie să te duci acolo să faci limite. Prima dată când te duci acolo e foarte nasol, pentru că ești singur și în privința libertății de exprimare, ce știu, publicul român este super laș. Și asta se vede constant în toate chestiile de genul ăsta. Din cauza educației, comunismul, tot dacă muncă, dacă spunea unul ajungea la pușcărie și acum aș doresc să ajungi la pușcărie sau să fii amendat. O să observ treaba asta foarte mult în politică. Când se apucă unul și dă o declarație un pic mai exagerată, toată lumea fuge la CNCD să-l amendeze. Inclusiv pe Iohannis, repede vreau să-l amendeze, că a zis ăla, eu nu pot. Care înseamnă bună ziua, dar nu că e discriminare, că sunt alte chestii, să-și ceară scuze, să așa, așa. Există o tendință de asta de închidere a gurii în societatea românească. Pentru că nu știu care este valoarea, nu neapărat, nu știu care este valoarea cuvântului liber. Valoarea cuvântului liber e foarte importantă. E foarte bine să poți să spui ce vrei, știi? Că câteodată mai risc să spui și adevărul când spui ce vrei. Altfel nu poți să spui adevărul dacă nu spui tot timpul ce îți trece prin cap. E imposibil. Faceți mișto de fake news-uri? Câte din subiectele voastre? E greu, că noi știm, adică... Sunt atâtea teoriile conspirației în ultima vreme, de care toată lumea face mișto într-un fel sau altul. Și astea sunt tot fake news. Da, bine, și noi facem... de-astea glumite cu le zornă chipurile în cap de la Bill Gates sau alte chestii de genul ăsta, dar nu funcționează foarte mult, adică nu au suficient succes. Fake news-urile nu sunt ceea ce crede lumea, nu sunt ce se vorbește la seminarele alea unde toată lumea ține seminarii despre fake news și nu ne cheamă niciodată. Fake news-urile sunt făcute cu intenție, în marea majoritate, și sunt finanțate de firme private. Firme din România foarte multe finanțează site-uri de fake news prin agenții de publicitate, prin chestii de genul ăsta, prin Google AdSense, Profit Share, de exemplu, care finanțează nu doar fake news, ci și furturi de conținut și alte. Și atunci n-ai ce să zici de asta, că știm exact ce se întâmplă acolo. Cineva a dat un fake news pentru un motiv anume. Nu l-a dat pentru că crede neapărat. Site-urile alea de magii, de piramidele din Egipt și alte chestii au foarte puține. Foarte puțin. Bine, mai sunt și manipulările mai mari, ca să le zic așa, care vin din cu totul alte direcții. Da, e propagandă. Da. Nu, la nivel de fake news am dat chestii de astea, adică ca să ne dăm seama. Știi că, de exemplu, e un ritual în presa românească și asta se tot repetă. Nimeni nu vrea să spună nimic, toată lumea tace din gură. Din când în când se deschide dosarul Revoluției. Da? Și aia se întâmplă de Crăciun și de Revelion. De Crăciun și de Paști. De Paști, din când în când, îl luăm pe Iliescu și zicem, domnule, Iliescu este condamnat pentru genocid. Și aia o fac tot timpul, parchetul militar. Și cred că sau la mineriada, Revoluția sau Mineriada. Două. Revoluția sau Mineriada, tot timpul e parchetul militar. Și cred că am zis o chestie asta, că la ce vârstă spui copilului tău că parchetul militar nu există? E ca Moș Crăciun. Asta este un fake news băgat tot timpul de presă și susținut de presă în mod constant. Pentru bine, că face nu click. Că este un fake news. Nu pot să spui că este un fake news. Există o informație oficială transmisă de un parchet oficial așa, care spune am redeschis dosarul. Presa trebuie să anunțe am redeschis dosarul. Sau ar trebui să ignore. Păi de câte ori se deschide? Că s-au deschis dosare de 10 de ori. Păi da, tot redeschide în fiecare an. În fiecare an tot băgau câte o chestie de aia. Zice, ai, și acum iarăși îl băgăm pe Iliescu la pușcărie și facem îl acuzăm de genocid, crime împotriva umanității. Nu știu dacă e fake news, dar presa ar trebui să fie mai atentă și să nu mai participe la tot ceea ce îi se bagă pe gât de către autorități cu un anumit scop. Da. De fapt. O informare corectă ar presei ar fi, este al 30-lea an în care parchetul militar anunță că va face chestia asta. Corect.
Parchetul militar, ediția 39. Trebuie să spună tot timpul chestia. Dacă nu spune și nimeni nu... Mă rog, de ce să spună? Pentru că o știre de genul ăsta nu are același impact ca o știre. Sau așa cred ei că nu are același impact. Dar eu cred că dacă mass media informează corect cititorul, are numai de câștigat. Pentru că oamenii au mai multă încredere în tine. Și inclusiv, nu, dacă ești sincer și ce așa, inclusiv când faci reclamă la un produs, o să-l cumpere. Că nu, trăim și din publicitate, asta e corect? Da, așa ar trebui să trăim din publicitatea comercială, nu din banii de la guvern. Păi s-a întâmplat cazul ăsta cu, apropo de, ok, publicitate. Era toată lumea, uite, Costi Rogozan a avut o idee foarte deșteaptă, mult surprinzător. Când a fost cazul cu Andreea Esca, că toată lumea țipa că Andreea Esca când a zis că are coronavirus și a zis că, domne, de ce nu mă crede? Și toată lumea spunea, bă, cine te-a plătit să faci asta? Cine te-a plătit să nu ce? Păi a avut 4 ani de zile în care a dat reclamă nemarcată și le-a tot mițit pe aia cu reclame și a zis, eu mie îmi place berea asta, îmi place chestia asta, îmi place asta, la niciuna n-a scris publicitate. Și acum zice, e, și între timp am avut și COVID. Deci asta e ca toate celelalte mesaje pe care le-ai avut înainte. Femeia a vreo 5 ani de zile și a mințit publicul constant. Și după care, când chiar a avut problema asta, că eu chiar cred că a fost în situația asta, nu sunt de ăsta negaționist, chiar a avut un necaz, n-a mai crezut. Eu cred că e sigur că a avut un necaz, nu doar credem. Adică, și okay. Prin a spune, eu cred așa, și asta e tot așa o formă de... Bun, asta ne afectează pe toți, ce să zic. Adică afectează pe ei, nu știu ce încredere mai are lumea în... Ce mai zice Andreea Esca acum? După ce a făcut o prima de chestii, s-a văzut ce încredere are publicul ei. Că eu n-am intrat să văd ce a zis ea și când a făcut... Bun, ne apropiem de jumătatea emisiunii. O să rog pe Florin să se pregătească să ne spună fact check-ul săptămânii. Dar înainte de asta, Ovidiu, o să te rog să le dai oamenilor care se uită la noi, care nu sunt ziariști, sunt oamenii simpli, care stau pe Facebook, care sunt dintr-o anumită generație, un sfat. Cum să-și verifice informațiile din punctul de vedere al omului care face satiră? Auleu! Păi asta nu știm nici noi. Adică, în general, cum să zic, dacă o știre, dacă sună prea bine ca să fie adevărat, în orice fel a fi, dacă ai un pic de îndoială, orice știre de genul ăsta trebuie luată cu un grăunte de îndoială și a doua chestie este follow the money. Pentru că în spatele fiecare informații care bubuie foarte tare, există un interes financiar. Cum, cum este inclusiv discuția cu fake news? De ce toată lumea discută de fake news? De ce toată lumea brusc în România a devenit interesată de fake news după ce am avut 40 de ani de ziarul scânteia? De ce? Pentru că Uniunea Europeană, pentru că Google și alții dau bani pentru seminarii de fake news, la care seminarii de fake news se duc tot felul de experți în fake news. Bine. Și acești experți iau bani ca să facă treburile. Așa este, dar am ajuns la asta după experiența alegerilor din 2016 din state, da? După ce s-a întâmplat acolo, după Brexit, după... În alegerile din Statele Unite, site-urile alea care toată lumea credeau că sunt în Rusia, s-a verificat de unde sunt. Era unul pe Macedonia care făcea toată chestia asta pentru bani, pentru că genul ăla de știri aduc clicuri. Și era unul chiar în România, nu știu, povestea că câștiga vreo 30.000 de euro pe lună din site-uri de genul ăsta și nu o făcea că era plătit de ruși sau pentru aia, ci pentru că câștiga 30.000 de euro din AdSense și din alte chestii de genul ăsta. Și la fel sunt în continuare multe site în România care fac genul ăsta de informații pentru bani. Dar era mult mai ușor să dai vina pe ruși. De ce? Pentru că dacă te duci și îl verifici pe ăsta și zici, bă, o făcea pentru bani, n-ai eu așa. Dar dacă dai vina pe ruși, trebuie să găsim niște guvern, să mai angajăm niște fraieri pe lângă guvern sau pe lângă stat, care să fie experți în fake news, niște Sorin Ioniță de la EFOR și alți personaje de genul ăsta, și să discute toți pe banii statului cum combatem fake news-ul și să dăm vina pe ruși. Nu? Bine, acum asta se face în mod constant. Aici, dacă îmi permiți, Oana, aș vrea să zic că chiar sunt două investigații foarte tare. Una e făcută de BuzzFeed și una este făcută de Pagella Politica pe... alegerile din Italia și au luat top 10 știri cele mai care s-au dus cel mai bine și s-au apucat să vadă
De unde, care-i treaba cu ele? Ce au observat că cel puțin în Italia, foarte multe erau înregistrate în Lituania, dintre toate țările. Și evident, primul gând a fost, oh, mamă, cineva să vrea să bage în campania noastră politică și influență și nu știu ce. De fapt, mai mult de jumătate s-a dovedit, au făcuseră pentru bani. Adică interesul era unul comercial de reclame și oricum e foarte, foarte tare metodologia. Mi-ar plăcea la un moment dat să vedem dacă reușim să faci chestia asta și pe România. Dar deja ai două țări și două investigații, asta la BuzzFeed și aia replicată în Italia, în care, din păcate, ne-au dat așa, cumva, peste nas cu explicația asta foarte simplu. Și da, Atlantic a avut o știre de asta în care a găsit pe aia că erau în Macedonia. Și toată treaba asta s-a făcut pentru bani, dar răspunsul că se face pentru bani nu convine, pentru că în felul ăsta nu poți să faci acel comitet de fake news prin care să plătești niște oameni care nu fac nimic în mod normal, sunt tot experți la diverse chestii astea în comunicare și să sugi niște bani de la stat. Și aceiași oameni care se bagă în congresele astea, genul ăsta de oameni se apucă după aia și spun, domne, fake news-ul e o problemă, uitați rușii. În același timp nu poți să, nu poți să excluzi situația idioților utili care prin ceea ce fac, și prin idioți utili nu mă refer neapărat la idioți utili care fac asta gratis, mă refer și la idioți utili care fac asta pe bani sau din rațiuni comerciale, care servesc în felul ăsta neapărat interesului unei alte țări, cât unui ajută așa la săpat încredere în instituții, în oameni și așa mai departe, fapt care în mod evident servește interesul cuiva, dar și eu nu mă îndoiesc că Rusia profită de faza asta, dar Rusia profită de impostura și minciuna noastră. Și ca să dau un exemplu recent, e o fată de asta care făcea cosplay, nu știu cum naiba o cheamă, dar a apărut numele pe toate site-urile posibile, care a făcut un protest în piața anti-Covid, în piața Victoriei, un protest Oana anti-Covid Lovin. La care au participat vreo... Nu Oana Lovin, aia altă. Asta. E una mai nebună. A făcut un protest, au venit vreo 80 de persoane. Dacă cauți cine este persoana aia, da, uite că îmi scapă numele, în fine o găsim. Dacă cauți cine e persoana aia, s-au scris 100.000 de știri despre ea și toate erau cu citate din Sputnik și toate erau cu print screen din Sputnik și toate erau cu ăstea, ca să vadă cine e conspiraționista anti-Covid. Și în loc să aibă aia acces la 80 de oameni și încă vreo 1.000 de fraieri care îi avea pe pagina, acum a avut acces la toată mass media națională, pentru că toată lumea a făcut-o intenționat ca să mai ia un click, ca să mai câștigi un ban, ca să mai ia un punct din BNR și ca să se ducă după aia să zică, domnule, am avut 5.000 de afișări în plus pe lângă chestia asta. Și Sputnik, de exemplu, e foarte puțin. El e suficient să dea o chestie controversată, că absolut toată presa din România se apucă și publică din Sputnik ample chestii, ample... Ah, Iosefina Pascal, uite că a scris cineva. Caută cine e Iosefina Pascal să vezi câte rezultate îți dă și să vezi dacă este... Sunt două pe Sputnik și 998.000 de rezultate sunt pe G4 Media, pe Adevărul, pe Evenimentul Zilei, pe ce vrei tu, pe Digi24, pe toate știrile posibile afli cine e Iosefina Pascal. I-au făcut riciu de la 80 de persoane la 800.000 de persoane sau 8 milioane de persoane. Și uite așa. Bun. Și rușilor le convine? Da, bineînțeles le convine, că noi am dat 10 ruble ca să facem știrea aia, ca să luăm interviul unde bună aia. Era o fată care, nu știu, credea două, trei chestii, poate așa. Am dat 10 ruble pentru chestia aia și uite, presa ne-a făcut, toată presa din România ne-a făcut reclamă gratis, 100%. De ce? Pentru că sunt lacomi. Sunt lacomi și au nevoie de bani. Bine, și-au ales-o ușor bine pe doamnă, pe domnișoara. Că dacă alegea una... Sunt grămadă de nebuni care spun prostii. Eu am început presă... Uite, cu asta închei, că am impresia că trebuie să termin foarte rapid. Eu am început presă în presă scrisă la Brașov, la Gazeta de Transilvania și printre multe chestii care le făceau începătorii, una dintre ele trebuia să mă duc la morgă și alta trebuia să vorbesc cu nebunii. Era o dată pe săptămână, venea o redacție tot felul de nebuni și fiecare avea câte o părere de asta. Și regula era în felul următor. Vine nebunul, tu l-asculți tot ce are de spus și îți dă ăștia cu teorii, cu piramide, cu toate prostiile astea și nu publici nimic. Dar acum s-a zis, nu, hai să publicăm. Hai să dăm mai departe pentru că e o știre interesantă. E, uite că e o știre interesantă. Am făcut-o, e interesantă până la capăt. Mulțumesc mult de tot. Poate o să ne mai revedem. Alright. Și noi suntem cu ochii pe voi în continuare. O să merg la Florin. N-am apucat să vorbim despre cățelul lui Harry, dar data viitoare. O să mergem la Florin. Mulțumesc mult. Florin, care este fact check-ul săptămânii? Știu că ai două.
Sunt amândouă legate de același subiect care o să ne ardă foarte curând pe toți. Da, bună Oana, bună Elena și bună seara tuturor. Da, astăzi avem două declarații, una de a președintelui Klaus Iohannis și una făcută de Mara Mareș de la PNL și o să încerc să fac acum screen sharing să vă spun despre ce este vorba. Dacă și data trecută am vorbit despre alegeri și acum tot despre alegeri o să vorbim la verificarea săptămânii, pentru că este unul dintre cele mai circulate subiecte în ultimele zile. Și Klaus Iohannis declara în data de 31 acest lucru. În ultimii 30 de ani, guvernele au stabilit datele alegerilor și acum ne găsim prima dată în situația în care Parlamentul dorește să-și ia acest atribut prin lege. Ei bine, Klaus Iohannis uită un pic faptul că în 1992 și în 2004 data alegerilor a fost stabilită de către Parlament și să nu mai vorbim că în anul 1990 a fost stabilită prin decretul lege al președintelui. Și cum am verificat informația asta, că inițial o verificasem la Mara Mareș și asta a devenit și un discurs al partidului PNL, că pentru prima dată se întâmplă ca alegerile să fie, data alegerilor să fie stabilită de către Parlament. Discurs care a fost copiat, după cum ați văzut, și de președintele Iohannis chiar o zi mai târziu. Noi am verificat foarte ușor declarația asta, pentru că pe Camera Deputaților avem centralizate toate hotărârile de guvern date din 1990 și până în prezent. Și acolo ne-am uitat în fiecare an la hotărârile de guvern să vedem dacă au fost date hotărâri de guvern pe subiectul ăsta al alegerii datei pentru alegerile parlamentare. Și am găsit că în 1996, 2000, 2008, 2012 și 2016 au fost dată aleasă într-adevăr prin hotărâre de guvern. Însă în anul 1990, după cum vă spuneam, a fost stabilită prin decretul legii președintelui și în 1992 și 2004 a fost stabilită prin lege de către Parlamentul României. Astfel, afirmația Marei Mareș și a președintelui Iohannis este falsă. Nu doar că nu este pentru prima dată, dar au mai fost alți doi ani în care lucrul ăsta s-a întâmplat, de care amândoi au uitat. Bun. Prima dată când am văzut, m-am întrebat dacă este oare o directivă de partid sau, mă rog, a fost un punctaj. Acolo, Elena, ce zici? Și noi am observat lucrul ăsta, că într-adevăr mai mult. Cred că îl pierdem pe Florin. Oare Dragoș Pătraru a ajuns la noi? Sunt de la început. Wow, super! Ce faci? Cum ești? Bine, în vacanță, să zicem. M-am uitat duminică la podcastul tău. Da, e singura producție pe care am ținut-o vie în această perioadă. Le-am promis telespectatorilor asta și chiar am gonit de la Sibiu la Ploiești, că am fost o săptămână la Sibiu și am reușit să fac la timp podcastul. Da. Mi-a plăcut, adică m-a ținut destul de mult și eu n-am răbdare la podcasturi. Da? Da, de-aia îl și facem, că lumea vrea și primesc mesaje foarte multe în urma podcastului. Sunt din ce în ce mai mulți oameni care urmăresc podcastul, făcut de aici, de la mine. Din Gața Neră. Da. Și ar trebui la un moment dat să facem nu și despre fake news, pentru că ai foarte mare audiență. Așa. Am anunțat și eu acum o oră că n-am știut că există un panou cu evenimentul și l-am pus, dar cred că o să vină ceva cetățeni aici să uite la maimuță. Și o să rog pe Cosmin să ne pregătească. Eu am încercat să aleg ceva din emisiunile voastre, să fie și scurs, să putem să vedem repede și am încercat să ating două teme. Pe de-o parte, e bun, adică primul este tocmai cu fake news. Cum produceți voi o formă de fake news? O să vedem despre ce este vorba. Pe de cealaltă parte am ales un subiect în care aveți o temă extrem de importantă, serioasă,
da? Care teoretic n-ar avea niciun fel de legătură cu satira. Cum le îmbin? Hai să vedem. Hai să vedem, da. Hai să vedem. Avem și sunet? N-are sunet. Adică avem noi sunet, dar n-are... Da. Cred că e oprit sunetul aici la... Tu te mai îndreaptă cu... Mai îndreaptă la YouTube. Da. Mai îndreaptă era aia cu goarna. Mm-hmm. Bun, hai până pregătim materialul. Aveți... Aveți, da, cred că mi-aduc aminte ce material era. Cred că dacă stau un pic și mă gândesc, ți-l zic eu. Așa, uite, ia. Nu, tot apare X-ul ăla acolo. Așa, acum. Nu ne vrea. E, cu ocazia asta dăm share. Da. Hai, zi tu despre ce era. Te-ai uitat la ăsta? Sau... Da, era un interviu în care voi îi puneați tot felul de întrebări bazaconiste domnului. Așa, și el răspundea. Era clar că este un fake făcut, un fake. Am este și scris. Să știi că există acolo o dispută în redacție, pentru că sunt foarte mulți oameni care se uită la emisiune și înțeleg ce vor ei, nu ce vrem noi să transmitem, și atunci ne avem grijă de lucrurile astea. Și am zis, bă, cum să-i zicem? Îi zicem interviuri fake, să știe lumea. Deși foarte multă lume care se uită la emisiune nici nu știe ce înseamnă fake news. Sunt foarte mulți români care se uită la noi și nu știu. Oamenii ăia de la Vox Populi, să știi că se uită și ei și la emisiunea mea și la televizor peste tot și nu pricep ce înseamnă fake news. Ei aud asta, fake news, dar nici măcar la statutul de oameni care au terminat o școală pentru a putea fi numiți analfabet funcțional nu se ridică. Și atunci nu înțeleg ce e la fake news. Mai dăm o dată? Da. Am convocat un birou permanent reunit. În cazul în care nimeni nu vrea să iasă cu dumneavoastră și cu domnul Corlățean, v-ați gândit să închiriați două camere într-un bordel din Amsterdam? Ați fi capabil să respectați măcar regulile de acolo? Sunt ferm convins că atât eu cât și domnul Titus Corlățean o să respectăm Constituția, legile țării și regulamentele celor două camere. Din câte am înțeles, partenera dumneavoastră de Valentine's Day este Codrin Ștefănescu. Promite să-l sunați și după seara de vineri? Discuția de miercuri, presupun, pe data de 19 o să fie lămuritoare. Mai există boli venerice în PSD? Nu s-au schimbat lucrurile. Sunt mulți dintre colegi. Doamna Firea a avut mandat de la colegii însei și a respectat mandatul și a ridicat această discuție în comitetul executiv. Este adevărat că vă bateți cu Sorin Grindeanu pentru a-l invita pe Dăncilă în oraș? Am spus că nu o să fiu contracandidatul Sorin Grindeanu niciodată și nici Sorin Grindeanu contracandidatul meu. Acest lucru am încercat să-l lămuresc de mult timp. Cel puțin între mine și Sorin Grindeanu s-a lămurit acest lucru. Domnule Ciolacu, este clar că PSD se pricepe la vrăjeli, la promisiuni, la aburi bărbați și femei deopotrivă. Ați fi de acord să ne arătați și nouă strategia, așa încât românii să știe secretul unui Valentine's Day fericit? Vom vedea. Doriți să vă explic dumneavoastră concret care sunt pașii noștri și care e strategia partidului? O aștept, vă rog frumos, duceți-vă la guvern, vedeți la PNL, căutați-l pe demis sau cum îi mai spune, interimar sau desemnat, să vă spună strategia și vă dau cuvântul meu de onoare că în 5 minute vă spun și eu pe mine. Bun. Așa. Asta este. Era un pic mai lung, era foarte drăguț de la început. Cine se uită la noi să-l caute, că este genial. Eu am râs de fiecare dată când l-am văzut și l-am văzut de câteva ori. Bun, exact despre oamenii despre care vorbești tu acum de la Vox Populi, oamenii care nu știu ce era fake news, când văd un astfel de interviu, ce pot săracii să creadă? Da, aici să știi că noi avem mai multe filtre. Și prezentarea făcută de mine a dus în zona asta, titlul de pe ecran a fost tot aici. Este evident, cred eu, pentru toți oamenii care
se uită la această emisiune, că e o chestie făcută cu intenție. Pe de altă parte, nici nu putem să stăm să le spunem oamenilor: bă, fii atent ce urmează, deci fii atent, e făcut, e montată, înțelege, montată, bă, dobitocule, te uiți la mine, e montată, e pusă, uite așa, noi am pus întrebările, ăla a răspuns, dar ăla răspunde la altceva. Înțelegem? Bun, s-ar putea face asta o dată, de două ori, că ar fi amuzant, dar... Da, evident, nu tot timpul, dar emisiunea e pentru un anumit nivel, are, mi se pare că are și acordul părinților pe ea. Deci ar trebui să fie înțeleasă de toată lumea. Dar sunt produse și produse, adică noi nu prezentăm știrile zilei la emisiunea asta. Nu e un telejurnal, nu e o... Și cu toate astea avem și subiecte serioase. Avem foarte multe subiecte serioase, pentru că satira, chiar dacă se face cu umor, da, face apel la umor, este o critică adusă societății, metecnelor societății, derapajelor din societate, oamenilor care dețin puterea și care o folosesc cum nu trebuie sau fac abuz de putere. Și atunci, bineînțeles, că lucrurile sunt... Noi folosim umorul pentru noi, umorul, am spus-o de foarte multe ori, nu este un scop în sine, e un mijloc. Noi folosim umorul, ne folosim de toate uneltele puse la dispoziție de umor și ce ați văzut mai devreme este o modalitate de a obține umor pentru a sancționa însă lucruri care se întâmplă în realitate, derapaje care se întâmplă zi de zi. Ești de nu poți să fii în tabăra celor care cred că satira este o formă de fake news. Există, nu știu, categorii, bucățele. Cine crede că satira este o formă de fake news? Da, este încadrată în standardele fake news-ului. Elena poate să ne spună mai multe. Adică sunt studii care spun lucrul ăsta, că satira poate fi o formă de fake news, pentru că ea poate să păcălească pe cel care o citește sau cel care se uită la voi. De-aia te-am întrebat. Nu, satira, în primul rând, cred că lucrurile trebuie puse un pic la punct și cu acest fake news, care e o chestiune despre care vorbim de câteva zile, dacă ne raportăm la istorie. Corect. Da? Dar vorbim de două zile despre fake news. Dacă ne aducem aminte, chiar și după anii 2000, chiar 2010, de exemplu, la foarte multe emisiuni, dar mi-aduc aminte de The Daily Show, pe vremea când emisiunea era prezentată de Jon Stewart, segmentul prezentat pe rând de John Oliver, de Samantha Bee, de Stephen Colbert, toți oamenii care au ieșit de acolo apoi având propriile emisiuni pe zona asta de satiră, erau chiar intitulate fake news. Lucrurile pe care ei făceau, acele fake live-uri, așa cum se numesc în televiziune, dar erau denumite fake news. Eu mi-aduc aminte că ne-am gândit la un moment dat, acum vreo 10 ani, exact la chestia asta. Nu se auzise de fake news în acest fel. Fake news-ul era o chestie făcută, adică într-un program de satiră ei aveau o bucată de știri, cum ar veni, dar nu erau știri, erau fake news. Da, de acolo, mă rog, a plecat toată dileala asta, da. Și satira există de când se scriu lucruri, nu? Da, și fake news. Da, până 1880, când s-au gândit ăștia pe vremea lui Jack Spintecătorul să facă ziare ca să nu-i măcelărească oamenii și să-i educe pe oameni. Atunci probabil s-a făcut și prima dată satira scrisă în ziare, în presă, nu? Deci nu, aici eu nu cred că pot fi confundate cele două, decât, da, și aici sunt de acord, la nivel de percepție, da, domne, poți fi indus în eroare de un material de umor. Da, un material în care oamenii declarat folosesc umorul și atunci se ajunge acolo. La noi
s-a stricat un pic toată chestia asta, toată percepția și, și ideea despre presă și despre satiră în momentul în care niște avocați cretini ai acestei țări au venit și le-au spus ziariștilor: bă, vreți să n-aveți probleme cu legea? Scrieți acolo că ați făcut satiră, că ați făcut pamflet, că ați făcut... Scrieți acolo. Și atunci au apărut toți cretinii planetei spunând pe ziare și pe ziare: acest ziar este un pamflet, noi facem satiră, ci trebuie tratată ca atare. Asta a fost cea mai mare prostie care s-a putut întâmpla, plecată, repet, de la niște imbecili numiți avocați, care au zis: bă, ne putem scăpa clienții de orice fel de responsabilitate, spunând, și acum se mai scrie, am văzut articole în presa locală recent, în diverse localități, când mai merg, iau ziare. Și și acum am întâlnit ziare locale în care se spune: deși acest articol este un pamflet și trebuie tratat ca atare, rugăm autoritățile să se sesizeze, vor fi surprinse. Deci o tâmpenie, bă, ți-asum sau nu ți-asum ce e acolo? Adică despre asta este vorba. Noi, de pildă, cu această emisiune ne-am asumat întotdeauna absolut tot ce a apărut acolo, iar eu am fost împotrivă, deși n-am avut succes nici măcar la televiziunea română. Am fost împotriva acelui carton cu satiră. Ba chiar am avut o discuție întreagă cu reprezentanții CNA-ului, pentru că eu le-am spus: domne, această emisiune trebuie încadrată la infotainment. Și ei au spus: noi nu avem infotainment. Și am zis: păi eu nu sunt de acord să se spună că este un pamflet emisiunea, pentru că există efectul celălalt. A, voi ce faceți, mă, acolo vă hliziți ca proști, nu știu ce. Nu, e foarte serios ceea ce facem noi, chiar dacă folosim uneltele umorului pentru a sancționa, pentru că astfel se uită mai mulți oameni, pentru că astfel mesajul e mult mai ușor de digerat și pentru că astfel le creștem oamenilor rezistența la manipulare, spiritul critic și așa mai departe. Nu s-a înțeles treaba asta și televiziunile, ca să se apere cumva, deși în toate contractele noastre, la toate televiziunile scrie că noi răspundem în fața CNA pentru tot conținutul și noi plătim eventualele amenzi, au spus acolo: această emisiune este un... Dar nu există, pamfletul nu există ca încadrare la CNA. Nu există așa ceva. Ea nu există, nu, știți că nu există? Nu există. Deci nu există, pentru că eu am cerut să fie și mi-au zis de la CNA: bă, scrieți ce vreți voi. Da, scrieți. Eu am vrut să pun infotainment pe emisiune, ca să avem o definiție clară. Este o chestiune care există de prin anii 80. Eu am o lucrare pe tema asta a infotainmentului și cum a evoluat el și cred că acolo s-ar încadra. Nu există această categorie. Există doar știri și neștiri sau o chestie de genul, nu știu, există divertisment și de aici a plecat toată disputa. Dom'le, nu e divertisment. Te și distrezi, folosim uneltele umorului, dar nu e o emisiune de divertisment. Rog pe Cosmin să pregătească al doilea material al vostru, că nu te mai opresc. Și vreau să-mi spui dacă așa... Băi, eu tac, plec, să știi că mi-e somn, că în vacanță dorm mai mult. Așa. Așa, în glumă, în cum îi iei tu pe oameni la mișto, să zicem, s-au supărat, au venit la tine cu plânsul, ne-ai făcut nu știu cum, trebuie să rectifici? Nu, am mai ideea e că oamenii care s-au sesizat și, mă rog, ne-au reclamat, cum n-am avut reclamații, amenințări cu moartea la ordinea zilei, toate astea, ăla acum când aveam emisiune, acum vreo 7 ani, Becali a zis că îmi face nu știu ce, nu mai știi problemele cu Vadim. Ba da. Mă rog, s-au terminat pe calea amiabilă până la urmă, că așa. Și au fost foarte multe probleme și sunt în continuare. Ideea e, pleci urechea la toți papagalii ăștia sau nu? Adică îți vezi de treabă în continuare. De ce ar fi oamenii deranjați de, ok, faci mișto de cineva, e firea românului să grâdă de celălalt, de ce ar fi deranjați totuși de o emisiune Tocmai asta deranjează, pentru că satira asta vizează comportamente
greșite ale lor, derapaje pe care ei le fac și ei știu că fac aceste derapaje. Uite, citeam acum, cred că e o zi istorică. Cine e aia mică lângă tine? Da. Ia, vreau să o văd. Bagă și tu. Ce faci, dragă? Bună! Ce faci? Nu te-am mai văzut de mult, n-ai mai băgat filmulețe. Așa. Nu te audem. Nu, a, nu mă aude, gata. A, o, spune-i să că o să... Da. Așa, ok. Bună, dragă, mă auzi? Bună. Să mai pui filmulețe, da? Să mai faci filmulețe. Stai, ce? Da? Hai. Gata. Gata. Okay. Am stricat și emisiunea de fake news. Așa. Ce să facem? Așa. Bun, hai să revenim. Până pregătește Cosmin materialul care era cred că a fost materialul vostru de final sau din emisiunile de final din sezonul trecut. Veniți cu materialul 2. Ok. Fete și băieți, azi am sărit bine, deci de 400 de cazuri noi în 24 de ore. 460 de cazuri, suntem mai aproape de 500 de fapt. Și constat că e dusă cam tâmpițel discuția despre cum ar trebui să ne fie frică de boala asta. Odată proștii vorbesc în termen de: ce, domne, mă omoară, nu vezi că nu te omoară? Bă, nu te omoară, nu neapărat. Dar să stai prin spital vreo 3 săptămâni sau o lună ar fi ok? Eu zic că nu, mai ales că vorbim despre spitale din România. Da, cei mai mulți dintre decedați au comorbidități, dar sunt și alții mulți care se simt foarte nasol, fac forme severe, e urât din ce spun cei care se vindecă. Lovește diferit în funcție de organism nenorocirea asta de virus. Astăzi, din păcate, vom avea un număr mai crescut de cazuri decât de obicei, dar sper ca zilele următoare să ne putem reveni. Mm-hmm. Aici se juca tătarul de-a mama Omida și tata Libelulă. Ne spunea că azi va fi greu. Nu știu ce să zic despre cifre, sincer, dar e limpede că ceva se întâmplă, ceva nasol, că iar am crescut, că nu e bine. Nu pot analiza cifrele, n-am competența necesară să înțeleg cifrele în contextul pandemiei, deși am tot avertizat cu privire la ce înseamnă presiunea asupra sistemului sanitar. Mă rog, sanitar. Dar ce pot face eu este să analizez tipuri de discurs. Eu nu cred că trebuie să fim relaxați total. Din ce am citit, din ce mărturii am urmărit, boala asta poate fi nasolută cam pentru toți. Pe de altă parte, nu sunt fanul izolării deloc, ci al responsabilizării oamenilor. Cred că oamenii pot fi convinși să poarte măști, să se spele pe mâini, să stea mai la distanță unii de ceilalți. Da, da, dar oamenii pot fi responsabilizați dacă li se explică și dacă la rândul lor văd oameni responsabili. Deci este clar că se joacă cu cifrele. Poate noi politicienii mai mințim, dar cifrele niciodată nu mint. Domnule prim-ministru, ați încălcat mai multe legi, prevederi, recomandări, chiar și propriile sfaturi și solicitări pe care le-ați adresat în repetate rânduri populației. Într-adevăr, am încălcat niște reguli. Recunosc că am greșit, îmi pare rău. Carlos Bogdan a invitat 100 de persoane la ziua fiicei sale. Potrivit celor de la Libertatea, liderul PNL a aniversat ziua de naștere a fiicei sale la un restaurant din Cluj-Napoca, ignorând astfel regulile din starea de alertă. Da, oamenii pot fi responsabilizați dacă au în față lideri responsabili pe care să-i creadă, pe care să-i urmeze. Știți de ce zic toate astea? Am impresia că ne sabotăm singuri interesele. Sunt reguli puține și foarte simple, fraților. Mască, spălat, o mică distanță. Și, o, da, niște politicieni care să respecte și ei aceste reguli. Mama lor dă reguli. Atunci am dat de la... Bun, Elena, te rog. Vreau să aud, să te aud pe tine, specialistul în fake news, care le poate să le disece pe toate. La ce putem să încadrăm chestia asta de mai devreme? N-aș pune la fake news. Aș folosi materialul ăsta fix la a explica oamenilor care este diferența între un neadevăr, pentru că până la urmă este un neadevăr intenționat, dar care nu are ca intenție sau care nu are o intenție rea, malignă, ci are o intenție de a distra, de a
de a distra sau de a folosi umorul pentru a te avertiza în legătură cu ceva foarte dacă îmi permiteți această exprimare, da, ceva foarte serios. La fel cum a tot circulațiile acestea, un clip pe care a fost refăcut de diverse persoane cu o mască tăiată în care ieșeau întâi un sim, după care ieșeau niște încărcătoare, niște telefoane și până la urmă dintr-unul ieșea o bormașină, făcute cu intenția de a face mișto și a construi un pic pe teoriile acestea ale conspirației și a le adresa așa, frontal, pentru că nici nu putem să ignorăm faptul că ele există, încercând totuși să arate că lucrurile nu stau chiar așa și că a crede în astfel de lucruri poate însemna uneori că îți pui în pericol sănătatea ta sau a celor din jurul tău. Dar dacă e să o luăm așa la limită, cred că avocația care au scos-o pe aia cu parodia sau cu pamfletul s-au gândit sau ar putea folosi ca scuză inclusiv genul acesta de construcții pentru a arăta că hei, noi nu facem nimic rău. Bun, Dragoș, cum îi educăm pe oameni să nu mai creadă în toate prostiile? Cred că problema asta se pune greșit și citesc și eu foarte mult din cercetările astea care se fac în această perioadă cu domne ce ar trebui să facem, cu media literacy și cu toate. Nu neapărat în perioada asta, în general, pentru că nu, acum să zicem că acum avem o multitudine de fake news-uri, de informații greșite, unele nici măcar nu sunt fake news. Sunt informații care vin și se schimbă în timp. Ba e bună, e bun, cum îl cheamă, ibuprofenul, ba nu e bun. Ba asta, e bună, nu știu ce medicament. Exact asta. Asta trebuie precizat foarte clar, pentru că am văzut zilele trecute, am urmărit mai puțin ce se întâmplă zilele astea, că despre asta e vacanța, să ți limpezești capul, dar am văzut hohotele alea de râs și toată nebunia când tătarul spunea că masca nu e bună și ce idiot e ăla. Nu, e vorba de niște vremuri diferite. Adică într-un fel a vorbit tătarul când toată lumea spunea bă, masca nu te ajută cu nimic. Așa știau atunci toți specialiștii. În alt fel vorbește acum când s-a demonstrat, au făcut ăștia unii de până în Singapore, de undeva, a scuipat unul și a tușit pe o masă de asta și s-a dus până la 2 metri să vadă cât se duce, cu mască și fără mască, cu ce să murdăresc niște chestii de astea de se pun la microscop, nu știu cum se numesc, ca să vezi acolo exact despre ce e vorba. Da. Deci aici trebuie ținut cont de momentul în care s-a făcut afirmația respectivă. Pe de altă parte, exact la subiect, eu mă refeream în general, că toată lumea spune, domne, trebuie să vedem cum facem ca oamenii să învețe și să dobândească armele necesare, abilitățile necesare să spună ăsta e fake news, ăsta nu e. Nu se va putea face așa ceva niciodată. Citesc foarte mult despre cum funcționează creierul și nu vom putea face asta niciodată, indiferent câte ore despre treaba asta băgăm noi la școală, cât de mult îi educăm, pentru că oamenii vor crede întotdeauna ceea ce le convine. Da? Orice fel de fake news care răspunde propriilor vedere asupra lumii va trece de barierele noastre de aici fără niciun fel de problemă. Bine, mai sunt și fake news-uri care să le spunem, cum să le spunem, care nu sunt atât de personale, nu te raportezi la ele ca foarte personale. Nu știu, zice unul ceva, nu știu unde, în Statele Unite și poate ți se pare importantă informația, dar nu atât de tare încât să te afecteze. Dar aceea este un fake news, pe aia poți să o verifici. Poți să o verifici, dar la fel de bine poți să o dai mai departe pentru că o vei considera. Uite, îți dau un exemplu. Un prieten mi-a trimis zilele trecute, cred că și are hângănuț la măcelăria de fake news, că avem și noi o rubrică la Starea Nației despre asta și este pe YouTube, pe Insta, pe Facebook, peste tot și a început deja.
pe unii am trimis la muncă mai devreme. Și exact asta mi-a dat un prieten mai departe de pe pagina, nu știu, era o pagină, Promovăm România, paginile astea care fac bani, despre care vorbeați și voi mai devreme. Oameni care fac niște bani absolut cinstiți, profitând de naivitatea celorlalți. Și adică îi lasă pe aia cu alba neagră să facă bani, unde e nenorocire mare. De ce să nu îi lași pe ăștia care dau mai departe clickbait-uri și fake news-uri? Că aici cum se amestecă lucrurile și cred că trebuie să discutăm pe mai multe paliere aici. Ce e un fake news de ăsta nevinovat? Și prietenul meu îmi trimisese o treabă că o bunicuță de 90 de ani pictează pereții caselor din satul ei. Și mamă ce chestie, și omului s-a părut interesant. Eu i-am zis, uite, îți demonstrez cum se face un fake news absolut inocent, dacă e să o luăm la ce nenorociri se fac. Și am dat un Google exact cu formularea din titlu și am găsit-o pe bătrânică. Doar că în acest material era, se înțelegea și din titlu și din tot și din locul de unde provine articolul, că era pe pagina Promovăm România, că e vorba de o bunicuță din România, era vorba de o bunicuță din Cehia. Articolul era de când hău și într-adevăr exista o bunicuță, cred că a murit acum, de când e articolul, care depicta cu motive populare casele din satul ei din Cehia. Era, înțeleg? E, ăștia au zis, bai, să facem și noi un clickbait frumos de care e plină presa noastră, inclusiv presa care vorbește despre fake news, că pe mine asta mă nenorocește. Eu nu mai pot deschid site, uitați-vă, deschideți voi site-uri, orice vreți, inclusiv ziare pe care le citesc zi de zi. Da? Uite cum sunt prietenii și colegii noștri de la Libertatea, că îmi permit să vorbesc despre ăștia, că am și făcut acolo Starea Libertății. Uită-te și vezi articolele alea interesante, una, două, un articol, două, trei, patru, cinci, șapte, trei opinii, citești și după aia e o rubrică așa, un strive de ăsta de colo-colo, scrie parteneri. Și acolo numai fake news și clickbait. Peste tot, de colo până acolo. Dacă dai și te doare capul, la fel în foarte multe ziare de la noi care vorbesc împotriva clickbait-ului, împotriva fake news-ului, împotriva, și apoi promovează lucrurile astea fix prin ceea ce scriu și ceea ce fac. Asta e partea nasoală cu toată această dezbatere. Tot bineînțeles, forme de fake news sunt și alea. Bineînțeles. Și goana asta după click-uri și după atenție și după, și eu am ajuns să nu mai dau click. Deci ajungi să nu mai dai, că te enervezi, înțelegi? Că prima, tu, cum ziceai tu, adineaur, cu ăla găsit în Buzău. Bineînțeles că imediat faci legătura, bă, n-avea, nu e, e un fake news. Dar așa ajungi să ratezi lucruri care poate sunt adevărate. Da? Păi și tu n-ai dat click, că n-ai mai dat, pentru că ești atât de obișnuit să ți se dea doar clickbait, fără niciun conținut de calitate în spate, încât nu mai dai și nu te mai duci. Și atunci la ce ajungi? Că efectul este foarte pervers. Citești ca bou numai titluri. Și ce înțelegi? Înțelegi asta sau înțelegi ailaltă? Asta e, nu mă mai duc să citesc mai departe, pentru că o să mă enervez, că o să văd că nu e așa sau că e cu totul altceva, pentru că asta descoperi din aceste articole, că de fapt e vorba de cu totul și cu totul altceva. Dar revenind la asta, stratul celălalt e cel nenorocit. Noi și din păcate discutăm despre stratul ăsta de jos, până la un anumit moment chiar inofensiv. Da, îi face pe niște oameni să dea niște click-uri. Problema e când toate lucrurile astea devin propagandă. Da? Problema e ce ne facem cu acest nivel de la care a ajuns fake news-ul și cum este folosită toată treaba asta împotriva oamenilor. Asta e o foarte mare problemă. Și chiar această ofensivă fake news peste tot are un efect foarte nenorocit pe care l-am văzut inclusiv mai devreme într-un comentariu aici pe margine, înainte să intru, spunea o doamnă, presa care a ajuns din câinele de pază al democrației era doamnă, al societății, care a ajuns din câinele de pază al democrației, a ajuns potaia care stă după finanțare. Și nu e așa. Nu e așa, pentru că iată efectul. Da, oamenii s-au obișnuit să primească totul gratis, orice produs să fie gratis, discuția asta a noastră aici trebuie să fie gratis, toate discuțiile de pe internet să fie gratis, podcasturile să fie gratis, totul să fie absolut gratis și apoi există această pretenție, dar ziariștii să spună să facă nu. Din păcate,
toată această revoluție tehnologică a dus la împărțirea în trei categorii a jurnaliștilor. Degeaba oamenii le cer în continuare lucruri tuturor jurnaliștilor, pentru că treaba e foarte clară. Există jurnaliștii de corporație, pe care îi vedem toată ziua, inclusiv la televizor, care apără interesele corporațiilor. Sunt acei jurnaliști care vin și ne spun: trebuie să munciți mai mult, nu meritați bani mai mulți, sunteți niște leneși, niște nenorociți. Aia jurnaliștii care apără interesele corporațiilor și sunt plătiți pentru asta, sunt mai degrabă piariști, da? Oana știe despre ce vorbesc, că a lucrat la o televiziune care face chestia asta. Apoi există jurnaliștii instituțiilor statului, pe care îi știm și pe ăștia, sunt destul de mulți. Oameni care apără instituții de forță, abuzuri ale instituțiilor, îi ceartă pe oamenii, ceartă pe cetățeni în numele instituțiilor, ceea ce este total greșit. Și foarte mulți am căzut în păcatul ăsta ca jurnaliști în multe situații, mai ales jurnaliștii tineri, și eu am făcut asta. Am căzut în această mare capcană să crezi că poziția statului reprezintă adevărul. Asta e cea mai mare nenorocire, asta trebuie pus la îndoială din start, pentru că nu e așa. Și ca să închid ideea cu o concluzie, acest fake news duce la slăbirea acestor instituții, la slăbirea presei, da, la slăbirea încrederii în instituțiile statului. Acești politicieni fac același lucru prin promovarea acestor fake-uri. Ce încredere mai ai în Iohannis după ce a ieșit ieri și a zis o porcărie incredibilă cu 3, 2, 1, codul, semaforul, dracu, nu am înțeles nimeni ce era în capul lui. Și acum vine și zice: nu, stai că nu e așa, că e altfel, că e... N-ai cum, adică dacă ai politicieni incompetenți care nu știu să se exprime, care nu știu să vorbească și care nu știu să-ți transmită lucrurile astfel încât tu să zici: bă, ăsta știe despre ce vorbește, eu îl cred pe ăsta pentru că pare că știe despre ce vorbește. Păi când ăștia habar n-au de capul lor, cu Neanelu Tătaru, cu Orban, cu Turcan aia care când deschide gura te îngrozești, cu Madame Anisie de la... Când ăștia-ți oamenii care îți comunică, bineînțeles că e un fake news totul de la cap la coadă. Și oamenii vin și zic: bă, firația e dracu cu presa voastră, mama voastră de jurnaliști. Zi acum. Bun. Nu mai am ce să zic. Ai zis tu tot. Aș zice eu că aș vrea să iau apărarea, pentru că am văzut un comentariu în care cineva comenta că e un logical fallacy, că nu avem nevoie de educație, pentru că educația ne ajută, că suntem o țară cu educația la pământ. Și aici, nu știu dacă asta a fost intenția comunicării pe tema asta, dar aș spune că eu sunt de acord cu faptul că doar cursurile de media literacy, gândire critică, de fact-checking și așa mai departe, ele singure nu ajută. Că pentru a te prinde un pic în momentul în care verifici, evident, ceva, trebuie să știi și istorie, da, trebuie să știi și, nu știu, geografie. Degeaba îți verific eu ție că nu are cum să existe, nu știu, și 40 de grade și apă, gheață, nu știu de care. Gheață. Așa. Când tu nu înțelegi niște lucruri simple de fizică, de știință. Pentru că, într-un final, multe dintre fake news-urile care au pornit și s-au propagat cum trebuie, așa big time în perioada aceasta, vine faptul că pe partea de educație științifică suntem cam varză. Adică evident că un om care înțelege că 1 plus 1 face întotdeauna 2, cu mici excepții, nu va crede tot ce înseamnă o explicație între asta bramburistică sau o soluție miraculoasă în ceea ce ține de COVID. Dar, din nou, simplu fapt că educi în legătură cu niște apucături din restul de a verifica, eu n-aș zice că este rău în sine, ci aș zice doar că, într-un fel, cred că ne mințim spunându-ne că este suficient pentru a stopa genul acesta de fenomene. De acord, educația este super importantă, de acord, este foarte jos nivelul ei în România în acest moment, însă investiția trebuie gândită cumva mai larg. Da, investiția, în primul rând, în opinia mea, trebuie să fie în instituții. Că aici e problema. Noi nu avem instituții care să
fie capabile prin oamenii de acolo, din acest, adică noi vorbim despre descentralizare în educație, când toate inspectoratele, PNL a făcut asta acum de curând și a pus oameni politic la inspectorate. Se vorbește despre ce trebuie să facă DSP-urile, când DSP-urile din România sunt conduse de 30 de ani de niște dobitoci puși politic la fiecare ciclu electoral. Atâta timp cât nu există competență la nivelul acestor instituții, bineînțeles că tot ce pleacă de acolo nu poate să fie decât fake news. Și apoi dăm vina pe oameni și pe jurnaliști, că despre asta este vorba. Se dă, instituțiile ajung să dea vina tot pe cetățeni. Asta spuneam și în acel material. Dacă nu ieși să explici foarte clar, imbecilule, de ce e nevoie de mască, de ce e nevoie de distanțare și să faci treaba asta pe înțelesul tuturor și tu nu porți, tu faci chefuri cum a făcut ăla la ziua lui Fisa de un an sau cât era, cum au făcut Orban, care ați văzut cum se comporta la el în birou, cum fac toți tâmpiți ăștia de ei și poartă masca în barbă și asta, oamenii văd toate lucrurile astea și spun, bă, stai puțin, păi dacă voi faceți asta, ne spuneți doar nouă să respectăm? Bineînțeles că nu respectăm și toate bâlbele astea rostogolite ajung aici, în acest punct, când iată cum ne luptăm cu această nenorocire, pentru că pur și simplu nu putem să dăm dovadă de puțină educație și să avem grijă unii de ceilalți, atât, unii de ceilalți. Bun, am depășit cu 10 minute. Mulțumesc mult de tot, Dragoș Pătraru. Trebuie să vedem să mai discutăm despre fake news, despre, adică punctual, să luăm, să dezbatem, să disecăm, să, mai ales tu care nu crezi neapărat în satira ca fake news, nici Elena nu crede. Mulțumesc mult. Mulțumesc și vouă că ați avut atâta răbdare. Avem și noi, dacă îmi permiți, am zis-o și mai devreme, chiar avem o rubrică zilnică și ea se poate găsi pe net, complet gratuit, pe canalul nostru de YouTube, Starea Nației Oficial. Pentru toată lumea o realizează Radu Hângănuț. Această rubrică se numește Măcelăria de Fake News și în fiecare zi sunt acolo 2, 3, 4 fake news-uri luate la măcelărit și chiar sunt multe de învățat din această rubrică, pentru că oamenii văd exact cum arată și cum de fapt ne dăm seama ce este fake news și ce nu. Bun, mulțumesc mult. Ne vedem săptămâna viitoare, când probabil că o să ne întoarcem la fake news-urile medicale. O seară bună!